Dragii mei, bine v-am găsit! În materialul următor am să vă vorbesc despre o mare actriță a teatrului românesc. Este vorba despre actrița Valeria Seciu. S-a spus despre ea că este o actriță care exprimă cel mai mult dincolo de cuvinte. Și poate aceste lucruri cumulate au constituit motivul pentru care Valeria Seciu, la ideea de a da interviuri sau de a se lăsa fotografiată, a adorat să fie pe scenă, dar nu și-a dorit niciodată să fie în centrul atenției. A părăsit viața la vârsta de 83 de ani, la fel de discret cum a trăit. Vă las să urmăriți materialul dedicat actriței Valeria Seciu. Valeria Seciu, una dintre cele mai mari actrițe de teatru, film și televiziune, a încetat din viață în dimineața zilei de 6 septembrie 2022. Văduva marelui actor Octavian Cotescu a fost discreția întruchipată și și-a trăit bătrânețea în singurătate, dar cu decență, suspinând după oamenii care au fost totul pentru ea. A fost una dintre cele mai îndrăgite actrițe de la noi, micuță, delicată, dar cu un talent enorm. Valeria Seciu și-a petrecut viața pe scenă, iar în ultimii 30 de ani, acesta a fost singurul ei refugiu de singurătate. Sunt câțiva ani însă de când nu mai apare nici pe scenă, iar de atunci a fost văzută extrem de rar. În vara lui 2014, actrița măcinată de boli și bătrânețe anunță că se retrage de pe scena teatrului mic și teatrului foarte mic, unde jucase până atunci. Apoi, brusc, a dispărut din viața publică, iar momentele în care a fost văzută pot fi numărate pe degetele de la o mână. În vara lui 2015 a primit o stea pe Alea Timpului din centrul capitalei și lumea a fost impresionată să vadă o Valeria Seciu extrem de bătrână, devenită parcă o umbră. De atunci, actrița nu a mai ieșit la evenimente, însă cei care merg la biserica din centrul Bucureștiului o puteau zări câteodată. Micuță, fragilă ca o umbră, stă mereu într-un colț, parcă încearcă să fie invizibilă pentru cei din jur. Boala și singurătatea au dărâmat-o pe doamna Seciu și mulți nici nu o recunosc. Povestește o credincioasă ce merge frecvent la respectivul lăcaș de cult. Valeria Seciu a fost căsătorită cu Octavian Cotescu. Actorul a murit însă în urmă cu 32 de ani, lăsând-o singură. Într-un interviu mai vechi, actrița povestea că după moartea acestuia, deși avea doar 46 de ani, nu a vrut să mai audă de niciun alt bărbat în viața ei. Valeria Seciu a trăit o iubire mistuitoare cu actorul Octavian Cotescu, care a fost profesor la facultate și care a murit în 1985 la 54 de ani. După cum a dezvăluit chiar ea, soțul ei a fost un om special. I-aș mulțumi pentru delicatețea lui, pentru umorul său, pentru bunătatea pe care o avea, dar nu în sensul de a face neapărat fapte bune, ci era bun pur și simplu. Oamenii simțeau asta și erau atrași de farmecul lui. Avea o căldură interioară imensă, pe care o degaja natural, fără teatru, în jurul său. Rămasă văduvă de tânără și cu un băiat care avea doar 17 ani când și-a pierdut tatăl, femeia nu și-a revenit niciodată cu adevărat, neobișnuindu-se să trăiască în singurătate. O altă lovitură pentru Valeria Seciu a fost plecarea singurului lor copil la muntele Athos. Acesta a luat decizia să se retragă la mănăstire și acum locuiește acolo sub numele de părintele Danil. Alexandru Cotescu, fiul divinei Valeria Seciu și al regretatului actor Octavian Cotescu, trăiește de ani buni la mănăstirea Vatoped de pe muntele Athos. Acesta a povestit cum a acceptat mama lui decizia sa și cum e viața lui la mănăstire. La scurt timp după ce tatălui a decedat și după ce a terminat facultățile de construcții și teologie, Alexandru a decis să-și dedice viața lui Dumnezeu și a ales să trăiască printre călugări.
În mănăstire a tradus din greacă în română mai multe cărți din scrierile Sfinților Părinți. De altfel, el se numără printre traducătorii celei mai recente ediții românești a culegerii de texte teologice. În plus, el se ocupă și de toate lucrările de reconstrucție. Sunt oameni care caută foarte mult, oameni care caută puțin, oameni pe care îi aduce Dumnezeu, oameni pe care îi aduce Maica Domnului, fără tulburări, fără îndoieli. Și eu cam așa am pățit. Pe mine m-a adus fără să caut prea mult, a declarat părintele Danil. Mai mult, acesta a povestit în cadrul interviului și cum a acceptat mama lui decizia lui de a renunța la tot pentru a trăi în rugăciune, spunând că l-a susținut. Mama a primit cu bărbăție decizia mea. Mama a fost împăcată că am plecat. A fost bucuroasă că eu sunt fericit și îmi găsesc calea. Asta trebuie să facă un părinte până la urmă. Să se jertfească, să jertfească liniștea lăuntrică pentru ca fiul său sau fiica, copilul, să își găsească drumul în viață. Și ea a știut să facă lucrul acesta. Poate a fost neașteptat un pic pentru cei din jurul meu. Nu se așteptau, ba chiar îmi plăcea să glumesc. Nu le spuneam multora. Îmi aduc aminte că era un prieten, un cunoscut. Îmi spunea, eu am fost în Halkidiki în vacanță. Bravo, și eu tot acolo mă duc, i-am zis. Și am venit în vacanță. Și am rămas în vacanță. E ca o vacanță aici, într-adevăr. E mare dar pe care îl face Dumnezeu unui om să-i deschidă inima și mintea, să se apropie de monahism. Nu îl face multora. Și din cauza asta suntem și noi. Avem de dat socoteală că ni s-a dat darul ăsta și nu am știut probabil ce să facem cu el. Călugărul trebuie să se sfințească. La finalul acestui material te așteptăm să-ți spui părerea în secțiunea de comentarii, iar dacă ți-a plăcut, ne-ar face plăcere să devii abonatul canalului nostru. Vizionare plăcută în continuare. De aia vine aici. E simplu. Trebuie să învețe să se cunoască pe sine însuși și să învețe să îl iubească pe Dumnezeu. Și așa cum spune Sfântul Isaac Sirul, a-L iubi pe Dumnezeu înseamnă a nu-ți găsi odihna decât în Dumnezeu. Și asta înseamnă sfințenie. Părintele Danil seamănă mai mult cu tatăl său și zâmbește mai tot timpul. Întrebat de un mirean dacă nu cumva calea spre mântuire e mai ușoară în mănăstire decât în lumea tumultoasă, acesta a dat un răspuns sincer și profund. Și eu cred că e mai ușor, de aia am venit aici. Dacă mi se părea că e mai ușor acolo, poate că aș fi rămas. Dar mi se pare că e mai ușor aici decât în afara lumii. Într-adevăr, lumea are mult rău în ea și mi se pare că e mai ușor aici. Cred că până la urmă, cel mai greu lucru este să ajungi să îți desparți mintea de lume.